Părinte, ce se întâmplă atunci când un suflet se nevoiește ani de zile, dar nu vede nicio sporire? Când nu vedem vreo sporire în nevoința noastră, înseamnă că fie nu avem trezvie, fie Dumnezeu nu îngăduie să înaintăm mai mult, ca să nu ne mândrim și astfel să ne vătămăm. Părinte, după cum mă văd pe mine însămi, devin pe zi ce trece tot mai rea. Ce se va întâmpla cu mine? Ascultă, binecuvântatul. Există 3 stadii. În primul stadiu, Dumnezeu dă bomboane și ciocolată, fiindcă vede nevoia și neputința sufletului. În al doilea, El își retrage puțin harul său pentru a ne înțelepți, pentru a înțelege omul că fără ajutorul său nu poate face nici cel mai mic lucru, pentru a se smeri și a simți nevoia să caute scăparea la El. Al treilea stadiu este o stare duhovnicească bună, permanentă și statornică. Tu te afli între al doilea și al treilea stadiu. Înaintezi puțin, apoi uiți de neputința ta, Hristos își retrage harul său, te dezgolești de harul dumnezeiesc, îți vezi din nou neputința și îți revii. Dacă mi-ai fi spus că pe măsură ce înaintezi ești mai bine, m-aș fi temut, căci aș fi văzut că ai mândrie. Acum însă, când spui că te vezi pe tine însăți tot mai rea, eu mă bucur, pentru că văd că ești bine. Nu te teme. Cu cât înaintează cineva, cu atât își vede mai mult lipsurile și nedesăvârșirile sale. Iar aceasta înseamnă sporire. Se poate ca Dumnezeu să nu mă asculte atunci când îi cer să mă ajute să mă izbăvesc de o patimă? Oare Dumnezeul nostru este Baal? Dumnezeu aude și ne ajută. Se poate să nu-i simți ajutorul, dar cauza nu este Dumnezeu, ci tu însăți, ca una care alungi ajutorul Lui cu mândria ta. Dacă nu ar exista pericolul de a ne o lua în cap și a ne mândri, este cu neputință ca Dumnezeu să nu ajute. Bunul Dumnezeu vrea să ne izbăvim de patimile noastre, însă nu ne ajută să ne izbăvim dacă avem mândrie sau predispoziție spre mândrie, căci altfel am crede că am reușit fără ajutorul Lui. Atunci când îl rugăm pe Dumnezeu cu toată inima noastră să ne ajute să ne izbăvim de o patimă, iar El nu ne ajută, trebuie să înțelegem îndată că în spatele acestei patimi se ascunde o alta mai mare. Această patimă este mândria, dar fiindcă nu vedem mândria, Dumnezeu lasă să rămână acea patimă care se vede, cum ar fi de pildă lăcomia pântecelui, flecăreala, mânia și celelalte, ca să ne smerim. Iar când ne scârbim de patimile noastre, din pricina căderilor continue, când ne cunoaștem neputința și ne smerim, atunci Dumnezeu ne ajută și urcăm treptele duhovnicești câte 2 odată. Părinte, văd că am patimi multe. Da, ai multe patimi, dar ești și tânără și ai și bărbăție. De aceea poți lucra ca să scoți din grădina ta spinii și să plantezi crini, zambile, trandafiri și să te veselești apoi stând în ea. Acum cât ești tânără, patimile sunt fragede și se dezrădăcinează ușor. Vezi, și buruienile sălbatice, chiar și spinse fie, se dezrădăcinează ușor când sunt fragede, în vreme ce, atunci când cresc, se întăresc și cu greu le poți prinde ca să le dezrădăcinezi. Și urzica, când scoate primele frunze, nu se deosebește în finețe de busuioc. Poți să o apuci și să o miroși, pentru că este fragedă. De aceea, să te străduiești să-ți dezrădăcinezi patimile cât ești tânără, căci altfel, dacă le vei lăsa, sufletul tău va fi robit de felurite dorințe și îți va fi greu să te eliberezi de ele. Aceia care nu își dezrădăcinează patimile de tineri suferă mult la bătrânețe, deoarece îmbătrânesc împreună cu patimile, care devin rele vechi, greu de vindecat. Omul, cu cât înaintează în vârstă, începe să-și iubească patimile. Ajunge la vârsta dragostei, a afecțiunii și devine și mai îngăduitor față de sine însuși. Slăbește și voința, iar lupta împotriva patimilor devine și mai dificilă.
tânărul are vioiciune. Dacă valorifică această vioiciune spre dezrădăcinarea patimilor, sporește. Părinte, de ce cad mereu în lăcomia pântecelui? Fiindcă ai slăbiciunea asta. Diavolul dă atacul asupra meterezului care este slab. Nu le lovește pe celelalte care sunt bine fortificate. Dacă ocup acest meterez, își spune el, cu ușurință le voi ocupa și pe celelalte. De aceea, meterezul slab trebuie fortificat bine. Mă descumpănesc când îmi văd patimile. Să nu te descumpănești, nici să fii lașă, ci cu curaj să-ți prinzi patimile una câte una, începând de la cea mai mare. La început, îți e de ajutor să nu te ocupi de patimile mai mici, ci să le lovești și să le dezrădăcinezi pe cele mai mari pe care le vezi. Și pe măsură ce se slăbesc rădăcinile patimilor mari, se vor usca și rădăcinile subțiri ale patimilor mai mici. Prin urmare, atunci când dezrădăcinezi o patimă mare, împreună cu aceasta se dezrădăcinează și altele mai mici. De ce, deși iau de multe ori hotărârea să mă lupt cu râvnă împotriva patimilor mele, în cele din urmă nu o înfăptuiesc? Fiindcă iei multe hotărâri odată. Patimile, precum și virtuțile, constituie un lanț. O patimă este legată de alta și o virtute este legată de altă virtute, așa cum vagoanele unui tren sunt legate între ele și toate îl urmează pe primul. Așadar, dacă te hotărăști să te nevoiești mai mult timp ca să tai o patimă anume și să cultivi virtutea opusă ei, vei reuși. Și împreună cu această patimă pe care o vei tăia, te vei izbăvi și de alte patimi și se vor dezvolta virtuțile corespunzătoare. Să presupunem că invidiezi. Dacă te lupți ca să nu invidiezi, vei cultiva dragostea, bunătatea și în același timp te vei izbăvi de mânie, de osândire, de răutate și de întristare. Părinte, o patimă sau o obișnuință rea este mai bine să o tai dintr-o dată sau încet încet? Dacă poți să o tai dintr-o dată, este mai bine, căci altfel lasă rămășițe. Nu trebuie să întârzi. Atunci când cineva traversează un râu, mai ales pe timp de iarnă, încearcă să-l treacă cât se poate de repede, ca nu cumva să înghețe. Dacă îl traversează repede, până să înghețe, se va încălzi din nou. Vezi și caii. Atunci când îi leagă, dacă vor să se slobozească, rup funia dintr-o dată. La fel și cu ispita. Trebuie tăiată funia dintr-o dată. Sfântul Isaac Sirul scrie: nepătimire nu înseamnă a nu simți cineva patimile, ci a nu le primi. Oare și cel nepătimaș poate primi atacul patimilor? Da, se poate, dar orice i-ar arunca diavolul este ars de flacăra dumnezeiască pe care a aprins-o înăuntrul său. Diavolul nu încetează să-l atace pe om, dar când omul nu primește provocările vrăjmașului, inima lui se curățește și se sălășluiește în ea Hristos. Inima lui se preface în cuptor, în rug aprins, și orice cade apoi în ea este ars. Părinte, recunoștința față de Dumnezeu este suficientă pentru a ne îndemna la lupta împotriva patimilor? Numai recunoștința față de Dumnezeu nu ajunge. Este nevoie și de intenție bună, de recunoașterea păcătoșeniei și de asceză făcută cu mărinimie. Pomenirea morții ajută la lucrarea lăuntrică? Da, ajută mult. Dacă ne aducem aminte de moarte cu nădejde în Dumnezeu, vom cunoaște deșertăciunea acestei lumi și vom fi ajutați duhovnicește. De aceea, să aducem în mintea noastră judecata lui Dumnezeu și să nu uităm că vom fi judecați pentru păcatele pe care le-am făcut și de care nu ne-am pocăit. Să mă gândesc: ce fac? Cum de trăiesc cu atâta nepăsare? Unde mă voi duce dacă mor în clipa asta? Oare am făcut vreun contract cu moartea? Mor și mici și mari. Dacă mă gândesc că Dumnezeu poate să mă ia peste puțin timp, atunci nu voi păcătui. Ca să moară patimile, trebuie să cugetăm la moarte.
la judecata viitoare și să pătimim și noi din mărinimie pentru Hristos, care atât de multe a pătimit ca să ne mântuiască. Lupta împotriva patimilor este o mucenicie continuă, dar dulce, pentru păzirea poruncilor, pentru dragostea lui Hristos. Mai bine să murim eroic decât să fim biruiți de patim și să-L rănim pe Hristos. Părinte, mă simt strâmtorată în nevoința pe care o fac. Dacă te doare când scoți un spin din deget, cu cât mai mult când dezrădăcinezi dinăuntrul tău o patimă. Apoi să mai știi că atunci când omul se străduiește să taie o patimă, ispititorul pune piedici, iar omul se simte strâmtorat, așa cum se simte strâmtorat demonizatul când îi se citesc exorcisme, fiindcă se dă o luptă, se războiește cu diavolul, apoi însă este slobozit. Curățirea lăuntrică nu se face fără osteneală, apăsând pe butoane. Patimile nu se taie dintr-o dată, așa cum trunchiul copacului nu se taie cu o singură fierăstruire. Fierăstrăul taie mult timp până ce trunchiul este tăiat dintr-o parte în alta. Și treaba nu se termină aici. Pentru ca trunchiul să devină mobilă, de câtă osteneală nu este nevoie. Trebuie să fie cioplit mai întâi, să fie făcut scânduri pe care să le ia apoi tâmplarul ca să le facă mobilă folositoare. Și dacă nu înțeleg că această trudă este necesară, atunci vei rămâne buturugă și vei fi aruncată în foc. Cum îmi voi da seama, părinte, ce anume îl odihnește pe celălalt ca să trec la faptă? Dacă te pui în situația celuilalt, atunci vei înțelege ce îl odihnește pe celălalt. Dacă însă rămâi închisă în carapacea ta, cum să-ți dai seama ce îl odihnește pe celălalt? În vremea noastră, cei mai mulți caută cum să ia locul celuilalt, iar nu cum să se pună în locul celuilalt, ca să-l înțeleagă. Uneori observ că unii, chiar și atunci când se duc să se împărtășească, nu-și așteaptă rândul. Fiecare își spune, eu am treabă și mă grăbesc, și nu se gândește, sunt oare vrednic să mă împărtășesc? Sau nu cumva celălalt este mai grăbit decât mine? Nimic. Se împărtășesc și pleacă, pe când ar trebui să te bucuri chiar și atunci când te lipsești de sfânta împărtășanie de dragul celuilalt. Iar dacă preotul are o singură părticică din sfântul trup și se găsește un bolnav pe moarte care trebuie împărtășit, trebuie să te bucuri că nu te vei împărtăși tu ca să se împărtășească bolnavul. Asta vrea Hristos. Așa vine Hristos în inimă și o umple de bucurie. Părinte, o soră îmi face greutăți. Știi ce se întâmplă? Mulți văd ce greutăți le fac ceilalți, dar nu cu ce îi îngreuiază ei pe alții. Au pretenții numai de la ceilalți, nu și de la ei înșiși. Însă logica vieții duhovnicești este să cercetezi cu ce anume îi îngreuiezi tu pe ceilalți și nu cu ce te îngreuiază alții pe tine. Să vezi ce anume îl odihnește pe celălalt, iar nu ce te odihnește pe tine. Oare pentru odihnă am venit în această viață? Pentru viață comodă? Nu am venit în această lume ca să petrecem bine, ci ca să scuturăm de pe noi tina păcatului și să ne pregătim pentru cealaltă viață. Dacă ne gândim numai la noi înșine și facem doar ceea ce ne odihnește pe noi, după aceea dorim ca ceilalți să se gândească la noi. Vrem ca toți să ne slujească. Vrem ca toți să ne ajute. Adică mereu vrem ceva și ajungem la sfârșit să trăim în comoditate. Mie îmi convine astfel, spune unul. Mie îmi convine altfel, spune altul. Și în cele din urmă, fiecare se odihnește în ceea ce îi convine, dar odihnă nu află, fiindcă adevărata odihnă vine din odihna celuilalt. În timpul ocupației germane, în 1941, deoarece germanii intrau prin sate, dădeau foc și ucideau, plecaserăm din Conița și urcaserăm în munți. În ziua când germanii au intrat în Conița, cei doi frați ai mei se duseseră de dimineață la câmp,
unde aveam porumb, ca să prășească. De îndată ce am auzit că au ajuns germanii, i-am spus mamei mele: mă voi duce la câmp ca să le dau de știre. Ea însă nu mă lăsa, deoarece toți îi spuneau: oricum ceilalți sunt pierduți. Nu-l lăsa și pe acesta să se ducă, fiindcă se va prăpădi și el. Dar eu cum puteam să o ascult? Încalț opincile și alerg la câmp. Din pricina grabei, însă nu le-am legat bine și cum alergam pe un câmp plin de apă, s-au lipit opincile în noroi. Le las atunci și alerg desculț pe malul râului, care era plin de mărăcini. Timp de aproape o oră, în acea căldură de vară, am alergat desculț pe spini, dar nici nu-mi dădeam seama de vreo durere. Ajung la ogorul nostru, mă duc acolo unde prășeau frații mei și le spun: au venit germanii, să mergem să ne ascundem. Însă chiar atunci îi vedem pe nemți venind înarmați. Continuați să prășiți cu sapele, le-am spus, iar eu mă voi preface că răresc porumbul și smulg buruienile. Nemții au trecut fără să ne facă sau să ne spună ceva. După aceea am văzut că picioarele mele se făcuseră tot o rană din pricina spinilor. Până atunci nu simțisem nimic, deoarece alergasem cu bucurie. Era bucuria jertfei. Puteam oare să-i las pe frații mei? Dacă nu aș fi alergat, iar ei ar fi pățit ceva, toată viața mea ar fi fost după aceea un chin. Și inconștient, dacă eram în momentul acela, m-ar fi chinuit apoi gândul de a fi ales comoditatea. Părinte, din ce cauză nu-mi găsesc întotdeauna pacea? Nu te-ai eliberat încă de sinele tău, ci ești sclava omului tău celui vechi. Caută să-ți arunci sinele, căci altfel te va arunca el pe tine. Cel care are iubire de sine nu poate avea odihnă, pace sufletească, fiindcă nu este liber lăuntric. Este ca broasca țestoasă și pășește la fel ca ea. Oare broasca țestoasă își scoate liber capul? Mai tot timpul rămâne închisă în carapacea ei. Părinte, teoretic îmi dau seama cum trebuie să fiu. În practică însă... Punerea în practică este dificilă, fiindcă prin asta îl constrângi pe omul cel vechi. Dar dacă nu-l constrângem cu sârguință pe omul nostru cel vechi, el ne va arunca în aer zidirea duhovnicească. Părinte, cum este iadul? Am să-ți povestesc o întâmplare pe care am auzit-o. Odată, un om simplu îl ruga pe Dumnezeu să-i arate cum este raiul și iadul. Așadar, într-o noapte, a auzit o voce în somn spunându-i: vino să-ți arăt iadul. Și îndată s-a aflat într-o încăpere în care mulți oameni stăteau în jurul unei mese, iar în mijloc era o oală plină cu mâncare. Însă toți acei oameni erau înfometați, pentru că nu puteau mânca. Țineau în mână câte o lingură foarte lungă. Luau mâncarea din oală, dar nu puteau aduce lingura la gură. De aceea, unii bombăneau, alții strigau, alții plângeau. Apoi a auzit aceeași voce spunându-i: vino acum să-ți arăt și raiul. Și îndată s-a aflat într-o altă încăpere, unde mulți oameni stăteau în jurul unei mese asemănătoare cu cea dintâi, iar în mijlocul ei era tot o oală cu mâncare, iar ei aveau aceleași linguri lungi. Însă toți erau sătui și bucuroși, pentru că fiecare lua cu lingura sa mâncare din oală și îl hrănea pe celălalt. Ai înțeles acum cum poți să trăiești raiul încă din această viață? Cel care săvârșește binele se bucură, deoarece este răsplătit cu mângâiere dumnezeiască. Cel care săvârșește răul suferă și face din raiul pământesc un iad pământesc. Ai dragoste, ai bunătate, ești înger și oriunde mergi sau te oprești, transmiți raiul. Ai patim, ai răutate, ai înăuntrul tău pe diavolul și oriunde mergi sau te oprești, transmiți iadul. Încă de aici începem să trăim raiul sau iadul. Părinte, cum
Cum pot scăpa de iubirea de sine? Puterile mele trupești sunt puține și îmi vine greu să mă lepăd de mine însămi și să mă jertfesc. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Nu biruiești iubirea de sine ridicând traista grea a celuilalt. Nu asta va cere Dumnezeu de la tine, de vreme ce nu ai puteri trupești, ci dacă te smerești și rabzi o vorbă grea, o nedreptate, și dacă adaugi și puțină osteneală trupească, făcută din dragoste și bunătate, știi cum ajută apoi Dumnezeu? Părinte, ce legătură au osteneala trupească și asceza cu tăierea patimilor? Osteneala trupească supune trupul Duhului, și postul, și privegherea, și orice asceză, dinpreună cu nevoința pentru tăierea patimilor sufletești, sunt de ajutor atunci când sunt făcute pentru dragostea lui Hristos. Căci dacă nu se nevoiește cineva pentru a-și dezrădăcina patimile sufletești, mândria, invidia, mânia, ce face numai o asceză trupească seacă, își va hrăni patimile cu mândria. Patimile sufletești ne pricinuiesc un rău mai mare decât grăsimea trupului. Grăsimea este o tumoare benignă, pe când patimile sufletești sunt o tumoare malignă. Nu spun să nu facă cineva asceză, ci să pătrundă înțelesul ascezii, al cărei scop este dezbrăcarea de omul nostru cel vechi. Părinte, cum trebuie să se nevoiască cineva în înfrânare? Nevoința trebuie să se facă după cum urmează. Să-i dai organismului tot ce are nevoie, anume somn, mâncare, etc. Apoi, să țintești spre tăierea patimilor sufletești, poftele, egoismul, invidia și celelalte. Și apoi să te înfrânezi de la mâncare și somn. Atunci va avea sens asceza trupească. Cum poți discerne până unde ajung limitele rezistenței tale și de unde începe iubirea de sine? Trebuie să te supraveghezi pe tine și să cercetezi. Cercetând, îți vei afla măsurile. Și băcanul care este neexperimentat la început, atunci când cântărește, odată pune mult, altădată puțin. După ce dobândește experiență, pune cât trebuie. În tot cazul, atunci când cineva este tânăr, se poate nevoi mai mult. Cu cât înaintează în vârstă, îi slăbesc puterile și nu se mai poate sili pe sine însuși. Dacă se silește mai mult decât trebuie, își poate vătăma chiar și sănătatea. De aceea, din când în când, trebuie să-și recerceteze puterile și să se conformeze noii situații. Uneori, părinte, când mă simt epuizată, mă împuținez cu sufletul și nu mai pot face nimic. Nu cumva aceasta este iubirea de sine? Atunci când te simți epuizată, să cercetezi dacă nu cumva este din pricina vreunei boli. Dacă nu este din pricina vreunei boli, vezi dacă nu cumva îți lipsește somnul sau ai nevoie să mănânci sau să te odihnești mai mult. Dacă nimic din acestea nu se întâmplă, atunci este de la ispititorul. Ridică-te, începe-ți treaba ta și așa învingi ispita. Cât trebuie să stăruiesc, părinte, în osteneală? Nu cumva alung harul lui Dumnezeu prin faptul că mă cruț pe mine însumi? Nu, binecuvântat-o. Trebuie să iei aminte și să te oprești înainte de a ajunge în situația să nu mai poți. Simt însă că nu am împlinit niciodată ceea ce spun părinții: dă sânge ca să primești duh. Ce sânge să dai tu de vreme ce îți lipsește sângele? Tu ai nevoie să ți se dea sânge. Să fii atentă la patimile sufletești. Părinte, sunt invidioasă, țin minte răul, o sândesc, mă mânii. Invidia, osândirea, mânia, ținerea de minte a răului și toate celelalte pornesc de la mândrie. Mândria este comandamentul general al tuturor patimilor.
Așadar, dacă lovești mândria, lovești toate patimile și vine apoi înăuntrul tău smerenia și dragostea. De aceea, cred că este de ajuns să te ocupi, sau mai degrabă să deschizi front de luptă împotriva mândriei. Să îndrepți toate atacurile înspre cetatea mândriei, care ne desparte de Dumnezeu. Vezi, când dușmanul războiește o țară, cele mai multe forțe le va trimite să lovească capitala. O singură bombă, dacă aruncă în capitală și o distruge, s-a terminat. A distrus întreaga țară. Părinte, cu cine se înrudește cel mândru? Cu ducă-se pe pustii, cu diavolul. Cu toate că până și diavolul cedează mai ușor decât cel mândru, căci pe demon îl răpui dacă te smerești, în timp ce pe cel mândru, chiar dacă te smerești și îi ceri iertare, nu poți să-l îndupleci și îți va spune, te prefaci. Cel care are mai multă smerenie are mai mult miez duhovnicesc. Cel mândru nu are miez lăuntric. Este ca și spicul necopt, care stă drept, timp ce spicul copt își pleacă căpșorul. Și pe lângă faptul că este întunecat, este și neliniștit lăuntric, iar în afară este tulburat și gălăgios. Căci atunci când există mândrie, tot ceea ce face omul este ca un balon pe care îl umflă diavolul și pe care îl găurește apoi cu un ag, pocnește și se sparge. Mândria este lucru de necinste, este lucru înfricoșător, de vreme ce și pe îngeri i-a făcut demon. Ea ne-a adus din rai pe pământ, iar acum încearcă să ne trimită de pe pământ în iad. Eu, părinte, nu-mi dau seama dacă mă mândresc pentru ceva anume. Atunci înseamnă că există înăuntrul tău o mândrie generală. De multe ori, diavolul îți prezintă lucrurile camuflate, iar omul nu prinde de știre atunci când acționează cu mândrie. Dacă însă se supraveghează și se cercetează pe sine, înțelege unde anume a acționat cu mândrie. Se poate să nu-și simtă toată mândria pe care o are, dar puțin își va da seama de ea. Va vedea că simte în lăuntrul său o satisfacție egoistă, o superioritate față de ceilalți. Părinte, dar atunci când cineva nu poate deloc să-și dea seama că are mândrie, ce se întâmplă? Atunci acționează legile duhovnicești. Se mândrește, cade și se smerește. Se mândrește din nou, iarăși cade, iarăși se smerește. Și se continuă această stare în toată viața sa. Mândrie, smerenie, mândrie, smerenie. Această smerenie nu este virtute, ci este rezultatul legilor duhovnicești care acționează. Adică omul se smerește fără să vrea și fără vreun rezultat. Ajunge atunci la o stagnare. Îi se dă doar prilejul să înțeleagă că nu merge bine. Îi spun de pildă unei maici, această icoană ai pictat-o bine. Dacă se va mândri, când va face o altă icoană, va spune, această icoană o voi face mai bună decât cea de dinainte, ca să-mi spună iarăși părintele bravo. Și vezi, pe urmă face o caricatură. Eu o corectez, dar fiindcă spune din nou în sine ei, acum o voi face exact așa cum mi-a spus părintele, ca să-mi spună bravo, va face iarăși o caricatură. E posibil însă ca ea însăși să o considere bună? Cum să nu? Caricatura o poate considera capodoperă și vine apoi bucuroasă să-mi spună, cum vi se pare, părinte, acum? Este bună? Eu îi voi dovedi că este o caricatură și atunci va înțelege. Și dacă nu înțelege, atunci înseamnă că mândria ei a prins coajă și ea va continua să facă aceleași greșeli. Orice îi vei spune, nu o vei scoate dintre ale ei. Părinte, ce să fac atunci când cu mintea îmi dau seama de mândrie, dar inima îmi rămâne împietrită? De acolo să începi și încet, încet va veni și vindecarea. Medicul pune întâi diagnosticul și după aceea procede la tratament. Părinte, când îmi împlinesc îndatoririle mele duhovnicești,
mă ajută mai mult dacă întâmpin puțină greutate. E posibil ca și în acest lucru să existe mândrie? Ei, dacă nu ești atentă, chiar și culcată să stai și să nu faci nimic, iarăși te poți mândri. Trenul deraiază și în stânga și în dreapta. Diavolul ne prinde și dintr-o parte și dintr-alta. Unii mă întreabă, la ce să iau aminte ca să nu cad în mândrie? Este ca și cum ar spune, pe unde sunt în pericol să cad? Pe aici sau pe acolo? Poți să cazi și pe aici și pe acolo, și de pe scară și de pe scaun și de pe scăunel. În fiecare clipă și în fiecare situație este nevoie de atenție, fiindcă mândria se infiltrează peste tot. Se poate ca cineva să nu aibă nimic și să se mândrească? Uneori se poate ca unul ca acesta să aibă mai multă mândrie. Când eram la mănăstirea Stomiu, în Epir, aflasem despre un cioban bătrân că era părăsit cu totul. Nu-și întemeiase familie și umbla de aici colo. În cele din urmă, l-a strâns de pe drumuri un alt cioban și l-a așezat într-o colibă, unde ținea crengile pentru capre. Nu-l lăsa nici să aprindă focul ca să se încălzească, temându-se ca nu cumva să ia foc crengile. Și în coliba aceea rece, avea într-un colț ca așternut 2 scânduri și o saltea. Când am aflat, am mers să-l văd. Când am văzut în ce mizerie stătea, i-am spus unei femei sărace, câți bani vrei ca să-l speli puțin? Nimic, îmi zice ea, să-mi dai numai să pun. Când mă dusesem altădată, l-am găsit mâncând, căci era la amiază. Numai ce a terminat de mâncat, mă privește, întoarce farfuria invers și îmi spune cu satisfacție. Asta înseamnă să ai minte, călugăre. Asta înseamnă să ai minte. Sunt câini și pisici pe aici. Adică a considerat a fi o mare ispravă faptul că a întors farfuria invers ca să nu o lingă câinii și pisicile. De parcă ar fi zburat în cosmos. Iată mândrie. În ce hal se afla și cu toate acestea, ce mândrie avea. Părinte, ce trebuie să facem atunci când ne vin gânduri de mândrie? Așa cum alții râd de noi atunci când ne văd mândrindu-ne, tot astfel și noi să râdem de gândurile de mândrie. Celui smerit îi vin gânduri de mândrie? Îi vin, dar el le ia în râs, fiindcă se cunoaște pe sine. Părinte, am citit undeva că gândul de mândrie trebuie să-l alungăm de îndată, întocmai ca pe gândul cel rușinos. Un gând rușinos îl simți îndată, pe când gândul de mândrie, ca să-ți dai seama de el, este nevoie de multă trezvie. Dacă, de pildă, în timpul rugăciunii, îți trece prin minte un gând necurat, îl vei simți și îl vei alunga imediat. Hai, pleacă de aici, vei spune. Dar dacă în biserică îți vine gândul că citești frumos la psaltire și te mândrești, este nevoie de trezvie ca să-ți dai seama de el și să-l alungi. Părinte, de cele mai multe ori gândul de mândrie o ia înainte și vine într-o clipită. Cum eu pot lua eu înainte ca să aduc gândul smerit? Treaba trebuie făcută mai dinainte. Gătit m-am și nu m-am tulburat, cum spune la Psalmul 118, versetul 60. Fiindcă gândurile de mândrie vin fulgerător. Asta este o mașinație veche a diavolului. Tu acum să-ți iei o mașină nouă, adică să cultivi neîncetat gânduri smerite ca să prinzi viteză. Numai gândurile smerite aduc smerenia și numai cu smerenie fuge mândria. Odată, un părinte predicator mi-a spus că a pregătit o predică frumoasă. A urcat în amvon și vorbea foarte frumos. La un moment dat, însă, i-a venit un gând de mândrie și s-a încurcat. A izbucnit atunci într-un plâns nervos și a coborât de la amvon rușinat. Apoi nu a mai putut predica multă vreme. Se netrebnicise cu totul. Ascultă, îi spun, din mândrie ai pățit asta.
Fiindcă te-ai mândrit, s-a îndepărtat harul lui Dumnezeu. Acum să începi smerit. Când va veni clipa să urci la amvon, să spui: dacă mă încurc, înseamnă că merit să mă fac de rușine. Deci asta mă va ajuta duhovnicește. Și dacă te apucă iarăși plânsul, oamenii vor crede că te-ai emoționat, așa că nu se vor sminti, ci se vor folosi. Nu te teme. Și într-adevăr, a pornit smerit, așteptând să se facă de rușine, și a început iarăși să predice. Părinte, mi-ați spus că am mândrie ascunsă. Care este mândria ascunsă? Este mândria lăuntrică, iar mândria lăuntrică este cu mult mai rea decât mândria exterioară. Ce diferență există între mândria exterioară și cea lăuntrică? Mândria exterioară se vede și se vindecă ușor. Omul care are mândrie exterioară se cunoaște și după hainele pe care le poartă, după felul cum pășește, după cum vorbește, și astfel îi poate face cineva vreo observație care să-i fie de ajutor. În schimb, mândria ascunsă este foarte vicleană și de aceea te vindeci greu de ea. Se ascunde și ceilalți nu o văd. Numai unul experimentat o poate descoperi. De obicei, mândria ascunsă există la oamenii duhovnicești. Aceștia, deși la exterior se poartă smerit, evlavios, în lăuntrul lor ascund mândria de pe lume. Vezi, aghiuță se îmbracă în zdrențe. Părinte, omul care are mândrie ascunsă își dă seama de ea? Da, dacă se supraveghează pe sine. Părinte, îmi spune gândul că acela care are mândrie ascunsă nu simte înăuntrul său odihnă. Nu simte odihnă dumnezeiască și nici nu a cunoscut-o vreodată, ci își odihnește propriul gând. Cu ce mi-e de ajutor să înțeleg că am mândrie ascunsă și să mă lupt să o alung? Dacă, de pildă, te nevoiești duhovnicește și îți spune gândul că faci un lucru deosebit, că ești virtuoasă, etc., cu siguranță există în lăuntru tău mândrie, dar o ascunzi.